Mica vacanță îți aduce oportunități imposibile. Poți merge cu familia în parc să te distrezi. După o zi oarecare am aflat că în casa în care stăteam eu exista încă o persoană. Mă gândeam foarte bine. Poate o fi fost istoria casei, de unde pui mei să știu. Am auzit bătăi în ușă. Desigur, eu aveam câini, așa că eram obișnuit la acea vârstă să aud diferite bătăi și zgârieturi în ușă. Într-o noapte de august nu aveam somn, dar ziua n-a fost tocmai speraserăm eu să fie. Am aflat și chiar am văzut un criminal împușcând un om. M-am culcat, m-am pus în pat. Soțul meu era lângă mine. M-am culcat. Mă trezesc pe la ora 3,06 minute înainte ca ea să-mi bage ghearele în inimă. Mă trezeam brusc. Am avut un vis urât. Când mă uit la ceas, era 03:05. Atunci am auzit scățetul. Mi-a băgat ghearele în piept și m-a despicat ca pe o ară.